deosebite. Să punem în balanță muzica și cultura muzicală românească. Are o voce extraordinară. Și cred că o să aibă un succes extraordinar cu muzica pe care o cântă. Că te-am întovrare cu ochii tăi, ca două steale în șata mea. Că te-am întovrare cu ochii tăi, ca două steale. Natalia.